Oare merge chestia asta? Cred că merge. Există o companie, Airwheel, care creează trollere electrice. Știi? Troller electric. E ca și unul normal, de plastic, cu roți, care te lovești cu el și îți vine între crede și te lovește peste picioare de... Trebuie să jure toți sfinții. Nu știu la ce ar putea fi atât de util o chestie ca aia. Vom vorbi puțin despre compania în sine, despre Airwheel. Creează și trotinete electrice. Dar înainte de a vă prezenta trotineta, am nevoie de o cameră video. Vorbit pentru un GoPro Hero 7, cred că cel de aici e vorba. Oare stă bine chestia asta? Sper că a prins unghiul bun. Serios? Deci eu nu ar trebui să merg pe asta. Ceva mai bine, dar tot e cam mică înălțimea. Deci, cricul e rupt. Cricul e rupt, așa că am încercat să pun în echilibru, dar n-am reușit. Hai să vă arăt de aproape și cum arată această trotinetă. Are un mic display aici. Accelerația. Butonul de pornire este pe baterie aici. Voltajul bateriei. Timpul de când a fost pornită trotineta. Trip metru. Și din nou la odometru. Are o fanetă de frân aici. Frâna acționează doar roata din spate. Picioarele îmi place că poți să le pui paralel unul lângă altul. Sistemul de pliere, zona aceasta, o roată pneumatică în față, o roată plină în spate, unde este și motorul aici. Apropo, are un motor de 350 de W și ar trebui să aibă și un cric aici, care din păcate nu mai este. De ce nu mai este? Păi cel mai probabil, trotineta are o gardă destul de mică la sol. Și când virezi cu ea, dacă te înclini mai tare puțin, prima chestie care atinge pământul sau betonul este cricul. Bateria este demontabilă, se află în zona aceasta. O să testez în curând și în cât timp se încarcă această baterie. Sistemul de pliere a trotinetei se poate face pe 3 puncte. Treapta cea mai înaltă, treapta 3, treapta 2 și treapta 1. Și cam asta este tot ceea ce îmi vine în minte ca să prezint acum. Nu are claxon, nu are far în față, nici jos nu are niciun far, nimic. Pe spate nu are stop, dar are un sticker sau ceva reflectorizant pe roșu. Iar în partea din față, roata fiind pneumatică, ajută puțin la atenuarea vibrațiilor și are și un arc sau o mini suspensie. Sper să se vadă ceva acolo. Cam asta e tot despre trotinetă. Hai să și vedem cum funcționează, cât de bine se comportă. Mamă, deci ce cuplu are, poziția e foarte incomodă. Cum am spațiu limitat, dacă acționez prea tare, mă dă pe spate. Deci trebuie să mă înclin în față ca să nu mă dea pe spate. Are roți de 8 inch, are motor de 350 de W pus pe spate și se pare că are un cuplu destul de puternic. Chiar ar trebui să mă dau o parte că vin mașinile acum. Poziția e destul de incomodă, pentru că eu stau foarte aproape de ghidon, nu pot să mut centrul de greutate. Hai ce multe mașini vin astăzi pe aici. În cauza poziției destul de rele, trebuie să mă înclin în față, dar ce mă oprește ca să mă înclin în față este ghidonul, că deja ating cu corpul de ghidon. Și ar trebui să plec mai treptat atunci.
frâna, în schimb, e destul de eficientă. Serios. A treia mașină de poliție deja. În 10 minute. Mă aflu acum pe una dintre cele mai abrupte străzi pe care le cunosc eu din Cluj-Napoca, strada Republicii. Hai să vedem dacă această mică trotinetă este capabilă să urce panta aceasta mare. Acum mașinile au roșu în spatele meu, nu pot să mă urmeze, deci e un moment prielnic ca să porneze pe loc. Na, ce s-a întâmplat? Hai. Așa, hai. Și am pornit. Hai! Hai, Air Wheels Z3S! Hai! Nu mă lăsa la greu! Ceea ce cred eu că mă ajută aici să urc mai departe este faptul că roata din spate este 8 inch, roată destul de mică și motorul totuși are 350 de W. Deci se simte această putere. Are un cup destul de ok. Hai, încă puțin, încă puțin. Hai că am ajuns aproape de grădina botanică. Deci urc cu aproximativ 10-12 km pe oră. Asta, din câte cunosc eu, este panta cea mai mare, porțiunea cea mai înclinată. Hai, nu mă lăsa, hai, Air Wheel, încă puțin, încă puțin. Deci se vede că deja a încetinit viteza, se simte greutatea, se simte că nu e o trotinetă puternică, dar totuși, liniuța bateriei văd că a scăzut la 0. Hai să vedem voltajul, e la 33,1 V, dacă ajunge la 30 de V, am pus-o, că se va opri probabil. Teoretic am trecut de partea cea mai grea. Mai este puțin. Hai, hai, hai. Până sus. Încă un pic, încă un pic. Văd că a început să-și revină puțin. 32,8 V. Fai, ce-am luat groapa asta. Suspensia nu mă ajută absolut deloc în privința aceasta. Norocul meu este că bateria a fost încărcată 100% când am plecat și era aproape de 100% când am început să urc panta aceasta. Cred că aici o să mă opresc și o să mă și întorc, să văd acum cum se descurcă la coborâre. Deci deja simt că mi-e un pic teamă pe ea. Vai, deci ferească Sfântul, dacă iau o groapă la asta s-a zis cu mine. Folosiți echipament de protecție, nu ca mine. Folosiți casca, folosiți echipament de protecție. A început să încetinească singură, dar încetinește puțin în smucituri. E foarte ciudată trotinetă la coborâre, tot timpul motorul, când depășesc o limită de viteză un pic mai mare, trec peste 20 km pe oră, frânează singură roata din spate. Începe și mă înfrânează, dar problema este că mă înfrânează un pic cam brusc. Dacă nu ești atent, te poate arunca peste ghidon. Nu-ți oferă un sentiment foarte bun. E un pic cam neplăcut și trebuie să fii atent. Pe cât facem pariu că asta e mai rapidă decât aia roșie într-o zi aglomerată într-un oraș ca și Cluj-Napoca. E roșie și pentru voi, dar ce importanță are? Când vine vorba de confort, dacă mergi pe piatră cubică sau pe dale sau pe drum de țară, nu prea există cuvântul confort pe trotineta aceasta. Te zguduie din toate încheietudile, deci mie efectiv îmi tremură vederea când mă deplasez cu ea pe așa teren. E oarecum controlabilă după ce te înveți cu echilibru pe ea, dar confortul este extraordinar de prost. Suspensia de pe față te ajută puțin, roata din față te ajută puțin că ai o mică fărâmă de amortizare,
dar confortul pe care îl simți pe această trotinetă este de fapt inexistent. Vai, ce dezrastru e! Deci îmi tremură vocea de la... Hai de cap, deci trebuie să mă opresc. Trebuie să mă opresc neapărat. Îmi tremură tălpile, de nu mi le mai simt în momentul acesta. Hai să mai văd încă o dată, totuși, cât de rapid mă opresc cu trotineta. Și 20. Hai, 3, 2, 1 la și. Deci, de aici, aproximativ, hai să vedem. Să întorc trotineta. 1, 2, 3, 4 metri distanța de oprire de la 20 km pe oră. Am încercat să fac un clip cât mai fain, dar îmi cer scuze, următoarea secvență nu mi-a reușit. Sunetul este dezastruos. Tocmai acesta este motivul pentru care am pus și subtitrare la acest clip. Concluziile mele, după ce am folosit trotineta aceasta, aproximativ o săptămână pe străzile din Cluj-Napoca. Se comportă decent, nu este ceva ideal, nu are un confort foarte bun, dar te duce de la punctul A la punctul B. Dacă ești o persoană care călătorește foarte mult cu avionul, te va ajuta destul de bine și este un avantaj foarte mare faptul că trotineta aceasta poate fi este transportabilă în avion. Poți să o iei, o pachetezi și o bagi în avion. Deci cu acesta de baterie, producătorul spune că este acceptat de către companiile aeriene. Pentru mine personal, în viața de zi cu zi, nu este un avantaj să mă folosesc de ea. De ce? Pentru că nu oferă o siguranță foarte bună, nu mă simt foarte comod pe ea, autonomia nu este la fel de mare față de ceea ce am eu nevoie. Trotineta mea pe care o folosesc zi de zi este un Xiaomi MT65, versiunea normală, standard, nu Pro-ul, și sunt foarte mulțumit de ea. Dar nu pot să arunc în noroi trotineta aceasta. La început mi-a fost foarte greu și foarte incomod să mă adaptez la ea. Nu ai o poziție foarte bună. Când stai pe ea, stai foarte aproape de ghidon, nu-ți poți controla foarte bine centrul de greutate. Dacă ai nevoie să frânezi rapid sau să accelerezi brusc, te poți dezechilibra, spune așa pe scurt. Faptul că roata din spate este plină te ajută să nu faci pană, dar scade confortul ca un dezavantaj. Faptul că roata din față este pneumatică e foarte bine, îți oferă o formă de confort mai bună și are și un arc pentru suspensia în față, ceea ce la fel îți oferă o senzație un pic mai bună, un pic mai confortabilă. Dar fiind roată mică de 8 inci, nu este un avantaj foarte mare că e diametru mic. La ce ajută într-adevăr diametrul acela mic este când urci o pantă foarte mare. După cum ați văzut, am putut să urc strada Republicii în Cluj-Napoca, ceea ce din punctul de vedere este o pantă destul de mare și este un avantaj care am reușit să urc această trotinetă, acea pantă foarte abruptă. Cam astea sunt toate concluziile ce pot să spun despre această trotinetă. Este ok, o găsiți la Evomag, o să las un link în descriere de unde poate fi cumpărată. Pentru o persoană mică de statură sau un copil, are 16 trepte de viteză, poate fi controlată viteza maximă a trotinetei, ceea ce este un avantaj. Pentru o persoană mică de statură sau un copil, este un lucru foarte bun. Chiar poate fi o trotinetă potrivită pentru persoane care acum învață să meargă pe trotinetă. Asta a fost tot pentru astăzi. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, nu uitați să vă abonați, ne vedem data viitoare.